Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Suntem împreună la lectura generală pentru ultima lună acestui an 2025, mai precis la luna decembrie. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Taur. Așa cum bine sunteți obișnuiți, am scos câte o carte din oracolul frunzelor de ceai pentru a vedea în mare cam despre ce este vorba în această lună decembrie, da? Pentru a ne forma așa o imagine de ansamblu. Dar pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni, dar înainte de a dezvălui fiecare carte în parte, așa cum v-am obișnuit, voi face o mică introspecție astrologică pentru voi, dragilor, în această lună decembrie și să vedem așa ce ne spun astrele, da? Să aflăm niște informații, zic eu, benefice pentru fiecare, de a vedea totuși din acest punct astrologic ce vine cu luna, odată cu această ultimă lună din an. Și începem cu primul aspect important, zic eu, pe 4 decembrie avem o lună plină în Gemeni, care ce face? Pune foarte mult accent pe modul de comunicare, pe informațiile pe care le obținem, pe adevăruri care pot ieși la lumină și care poate ne pot ajuta în rezolvarea unor anumite situații. De asemenea, nu trebuie să uităm faptul că pe 21 decembrie soarele intră în Capricorn, da? Și odată cu el avem și solstițiul de iarnă. Este un moment în care noi trecem la o energie cardinală, da? În care structura și planurile pe termen lung se vor face mult mai strategic și mult mai bine gândite. Avem de asemenea pe Mercur, care e cam până pe 11 decembrie încă se mai află în retrogradare, dar de pe 11 decembrie intră în mers direct în Săgetător, ceea ce se va vedea. Se vor vedea schimbări. Dacă în primele 2 săptămâni în mare comunicarea va fi una destul de complicată, da? Este totuși Mercur retrograd. Totuși, începând cu a doua jumătate a lunii decembrie, comunicarea este mult mai deschisă, ideile sunt mult mai bune, optimismul crește și planurile de viitor sau în ceea ce privește partea profesională, studiu, călătoriile, da? Se vor gândi pe termen lung și poate însă și reușim să vedem și o altă perspectivă a problemelor. Desigur, îl avem pe Venus, care pentru voi cel puțin are o importanță, da? Pentru că este planeta guvernatoare a Zodiei Taur, o avem în Capricorn, o altă zodie de pământ, așa că vă avantajează și pe voi, chiar în ajun de Crăciun pe 24 decembrie, care vine cu stabilitate, cu seriozitate, cu realism, în special pe partea asta a relațiilor și a bănuților. Sunteți cu o energie mult mai practică, mult mai responsabilă și mult mai accentuată. Veți fi mult mai atenți pe valoarea lucrurilor și nu pe termen scurt, ci pe termen lung. Ce ar mai fi de spus? Nu știu, trebuie să fim atenți și la Jupiter, la quadratura care o face Jupiter cu Chiron pe 21 decembrie. De ce? E posibil să fie nevoie să ne confruntăm cu anumite răni vechi.
da? Și să ne dăm seama ce ne limitează la nivel personal, ce ne blochează evoluția și să încercăm oarecum, chiar dacă există această tendință să evităm durerea, încercăm să amânăm aceste situații care ne aduc o stare poate de suferință, dar în același timp ar fi bine să integrăm aceste experiențe vechi, să le integrăm și să ne dezvoltăm un pic o perspectivă mult mai înțeleaptă, da? Pentru a ne extinde în sensul bun. De asemenea, ce ar mai fi? Avem un nod nord în Pești și un nod sud în Fecioară. Numai un pic. Vine să strănut. Deci, acest nod nord în Pești și nodul sud în Fecioară vine cu o oportunitate foarte mare de a clarifica ceva la nivel karmic. Asta ce înseamnă? Este adevărat, nu va fi ușor, va fi destul de dificil să renunți poate la tipare vechi de judecată, da? La felul în care și principiile pe care noi le avem și care se pare că nu sunt viabile sau nu mai dau rezultate și atunci va trebui să renunțăm la ele și în felul ăsta e o șansă super bună de a ne vindeca și a ne deschide orizontul. De asemenea, luna lui decembrie pentru toate zodiile este o lună extraordinar de bună cu acest nod nord în Pești în a emite rugăciuni, a încerca să comunicăm cu partea spirituală, cu universul, cu divinitatea, într-o modalitate cât mai sinceră, cât mai deschisă. Este și în felul ăsta să ne conectăm la un nivel mult mai înalt din punct de vedere spiritual. Asta ne poate ajuta să ne recalibrăm din punct de vedere karmic. Este o șansă extraordinar de bună de a ne transforma la nivel spiritual, dar și la nivel compasiv. Să fim mai buni, pur și simplu. Ce ar mai fi de spus? Că nu trebuie să fugim de durere și de problemele emoționale. Este sfatul cu care vine Chiron, care va fi retrograd în Berbec în această lună decembrie și care vine cu anumite sensibilități care pot apărea, care se vor accentua. Pot să apară anumite nesiguranțe vis-a-vis de temeri vechi, de situații vechi, dar este o șansă tare bună ca toate aceste lucruri de care poate am fugit, de care poate ne este teamă, să le integrăm și să le așezăm în lecții ale trecutului și nimic mai mult. Pentru voi, în mod special, dragilor, din punct de vedere astrologic, această lună decembrie, per general, așa, vine cu stabilitate, cu răbdare, cu o energie orientată mult spre consolidarea propriilor voastre resurse, dar și către relațiile voastre, indiferent că sunt ele sentimentale sau interumane. De asemenea, dacă vorbim de bănuți și de partea asta a carierei profesionale, vă veți reevalua din punct de vedere financiar șansele de a vă stabiliza și a vă planifica pe termen lung. Veți face planuri atât profesional cât și financiar în așa fel încât lucrurile să funcționeze pe o perioadă mai lungă de timp. Dacă vorbim de viața sentimentală, este o armonie pentru cei care sunteți într-o relație, există deschidere emoțională și există conexiuni pozitive, deci și cei care sunteți singurei aveți o șansă tare bună în această lună în a vă găsi jumătatea. Dacă vorbim, cei care deja mă urmăresc de ceva vreme, știu că nu prea vorbesc eu despre sănătate pentru că mi se pare că este ceva care ține de altă ramură și pentru care alții depun un jurământ important atunci când își termină studiile. Totuși am zis să spicuiesc așa un pic și din punct de vedere astrologic cel puțin
pe partea asta a sănătății, voi, dragilor, trebuie să evitați rigiditatea și excesul de control. Să fiți un pic mai relaxați. Eu aș spune că se recomandă o rutină mult mai sănătoasă, aveți grijă cu mâncarea, da? Mâncați cât mai sănătos posibil în această lună și încercați să vă relaxați. Încercați să vă relaxați și să nu... Am văzut și în anumite lecturi pentru voi în care efectiv sunteți într-adevăr, vreți să faceți multe dintr-o dată, dar în această lună în mod special, astrele spun, ai nevoie de un pic de relaxare. De un pic de relaxare și de asemenea de o rutină cât mai sănătoasă. Acum trecem la cărțile noastre și haideți să vedem ce vine în prima săptămână întreagă din decembrie și avem scara, dragilor. O luați treaptă cu treaptă, vă îndreptați către ceva frumos. Vă îndreptați către un succes. E adevărat că în a doua săptămână mi-apar mici neînțelegeri. Dar eu aș spune că aceste neînțelegeri vin oarecum să vă protejeze și vă spun și de ce. Uite, în a treia săptămână avem Buzduganul care îmi vorbește de situația în care cineva va încerca să vă oblige să faceți ceva împotriva voinței voastre. Într-un fel sau altul, lucrurile astea se vor căpăta un sens la momentul respectiv. Iar arborele sau copacul îmi spune că e legat de ceva familiar în ultima săptămână întreagă din decembrie. Posibil toată această situație care pleacă cumva din a doua săptămână să aibă legătură, îmi cer scuze, am încercat, dar se pare că n-am și reușit. Bun, deci e vorba de ceva familiar, afaceri familiare, situații familiare care aici e posibil să fie cineva un pic manipulator în ceea ce vă privește. Haideți să vedem acum care este energia voastră generală în această ultimă lună din an, luna lui decembrie. Care este energia generală a dragilor mei din Taur în luna lui decembrie? Haideți să vedem energia generală pentru dragii mei din Taur în luna lui decembrie. Ei, și avem o lună în creștere, spune așa, este timpul pentru o introspecție și pentru o odihnă, pregătește-te pentru un nou ciclu care se apropie. Pentru o reînnoire este de fapt un îndemn, așa cum bine am văzut, și din punct de vedere astrologic, este un moment în care ar trebui să vă faceți timp să fiți un pic mai relaxați, un pic mai destinși și să vă pregătiți pentru noul an care se apropie cu pași repezi. Da? Să vă regăsiți acea liniște interioară în așa fel încât energia voastră pentru noul an să fie una cât mai benefică, cât mai odihnită, cât mai... cum să spune, o energie care e pregătită să înfrunte o nouă etapă care vine în viața voastră. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Taur în luna lui decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. S-au trezit vecinii mei și mută mobila prin casă, în cazul în care s-a și auzit. E greu să ridici un scaun, mai bine îl târâm. Bun, haideți să vedem. Pentru voi, dragii mei, pe plan profesional, eu aș spune că lucrurile vor sta destul de ok.
Într-adevăr, se cere aici o gândire mult mai profundă. O gândire mult mai profundă. Avem totuși o nouă de monede. Sunteți, din punctul ăsta de vedere, poate unii dintre voi, chiar aveți propria afacere, da? Sunteți independenți din punctul ăsta de vedere și eu aș spune că ideea principală, și acum indiferent că aveți propria afacere sau că sunteți angajați sau că sunteți asociați, posibil, aș spune că ce este important pentru voi este a menține un echilibru sănătos. Pe partea asta a vieții profesionale, sunteți liberi, ca să zic așa, în a obține un cel personal, la care voi vă gândiți nu de acum, de ceva vreme. Se simte această necesitate de a exista o conexiune între voi, poate și angajați, sau între voi și poate un asociat, sau între voi și anumite persoane care ar avea ceva de văzut cu cariera voastră profesională într-un mod cât mai echilibrat. Și lucrul ăsta se încearcă mai ales cu pusnicul, care ne vorbește despre acea căutare, acea nevoie de liniște. Da? Acea, cum să spun eu, nu neapărat o stare antisocială, ci pur și simplu sunteți, încercați să vă regăsiți liniștea, încercați să vă regăsiți acea pace, acel echilibru în ceea ce privește viața voastră profesională. Iar cu doiul de spade aș spune că oarecum încercați să vă protejați vis-a-vis de poate o anumită situație legată de muncă. Încercați poate să amânați anumite decizii pe care voi considerați, cel puțin de-a lungul acestei luni, că nu le puteți înfrunta sau nu le puteți face față și că mai e nevoie de un pic de gândire. Da? Este un lucru care îl veți amâna, o decizie importantă pe care într-un fel sau altul o veți amâna pentru posibil la anul. Dar este o decizie importantă și de moment în această lună veți încerca să păstrați lucrurile cât mai în echilibru în ceea ce privește munca. Nu știu dacă zodia Fecioară vă spun ceva pe partea asta a muncii. Pe partea bănuților, ar trebui să fiți un picuți mai atenți. Avem un 8 de cupe. Este o situație financiară care nu vă mulțumește pe deplin și posibil să aveți tendința să luați vis-a-vis, cel puțin de partea asta financiară, să vreți să faceți o călătorie. Acum, eu vă spun ce îmi spun cărțile, da? Nu va fi o călătorie ușoară. Nu va fi o călătorie ușoară, sau să zicem, nu va fi o călătorie fără mici nemulțumiri, ca să zic așa. Sau fără stres. Da? Este într-adevăr, aveți ceea ce vă trebuie, dar ceva vă lipsește. Și într-adevăr, e nevoie de o anumită sumă de bani pentru a face o călătorie într-un loc din trecutul vostru. Într-un loc în care, pe care voi îl cunoașteți nu de acum, de ani de zile. Știm cu toții, este luna lui decembrie. Mulți dintre noi românii, ca și mine, de-al minteri, suntem plecați în străinătățuri, suntem înșirați pe tot globul ăsta și atunci când vine Crăciunul, atunci când vine această lună decembrie, pentru noi lucrul ăsta are o conotație specială și, într-adevăr, încercăm, în limita posibilităților fiecare dintre noi, să ajungem la acel loc pe care îl numim cu drag acasă. Tocmai acest lucru mie îmi spune că mulți dintre voi în această lună vor face, cum să spun eu,
mai ales cu acest 8 de cupe, vreți să vă desprindeți oarecum voluntar de o anumită situație și să, efectiv, indiferent de ce bănuți aveți, să zici, dom'le, vreau să fac această călătorie. Unii dintre voi probabil că o veți face chiar cu un mijloc de transport, cum să spun eu, terenal, da? Cu propria mașină sau cu un alt mijloc de transport terenal, dar sunteți de asemenea hotărâți să faceți acest lucru. Dar veți ajunge să-l faceți, pentru că am un 6 de cupe care îmi vorbește de o reîntâlnire cu persoane dragi din trecut, o reîntâlnire cu locuri din trecut, dar nu va fi lipsit de stres. Nu va fi, cum să spun eu, ori că veți avea ceva mici întârzieri, ori că nu vor merge lucrurile foarte fluent, ca să zic așa, ori pur și simplu voi veți fi atât de anxioși și atât de dornici de a ajunge și de a fi acolo, încât veți avea o perioadă în care și nopțile vor fi destul de agitate. Mergem mai departe. Haideți să vedem pe partea sentimentală pentru cei care sunteți într-o relație. Dragilor, la voi lucrurile se pare că vor fi foarte magnetice. Sunteți într-o perioadă, la începutul lunii cel puțin, din punctul ăsta de vedere sentimental, în care sunteți foarte protectori cu relația voastră. Și ori vis-a-vis de relația voastră, ori vis-a-vis de sentimentele pe care voi le aveți vis-a-vis de partenerul vostru de viață. Dar lucrul ăsta, paradoxal, vine la pachet cu un foarte mare magnetism. Avem Marea Preoteasă, da? Chiar dacă voi sunteți poate un pic, arătați așa o atitudine un pic mai rece, un pic mai însingurată, asta posibil și din cauza unor amintiri care vă vin în minte, totuși asta declanșează într-un fel sau altul un magnetism aparte care duce către finalul acestei luni la acest as de monede care îmi spune că atitudinea voastră va face ca relația dintre voi să capete noi valențe, să capete un nou realism. Și trebuie să vă zic că, cum să spun eu, cel puțin din punctul vostru de vedere, e o atitudine corectă pentru ca relația să fie de durată. Da, e posibil chiar să și primiți un cadou total neașteptat, chiar la ușa casei voastre și să fie ceva de valoare. Și când mă refer de valoare, mă refer și la valoare monetară, da? Dar lucrurile se pare că nu sunt rele deloc. Mergem mai departe. Pentru cei care sunteți singuri, ei, voi se pare că în sfârșit reușiți într-un fel sau altul să găsiți pe cineva. E posibil să fie cineva ori din domeniul ăsta care se ocupă cu partea asta spirituală, nu știu, care face yoga, meditații sau eu știu ce alt gen de meditație, sau poate să fie cineva care profesează în domeniul ăsta al învățământului, profesor, meșter, în general cineva care predă, care învață pe ceilalți, da? Și care are o anumită titulatură. Avem de asemenea aici justiția, care îmi spune încă de la începutul acestei luni, pentru voi, dragilor, care sunteți singurei pe partea asta sentimentală, că sunteți destul de rigizi în privința asta sau aveți anumite idei destul de rigide, dar nu pentru că, cum să spun eu, nu pentru că sunteți voi mai răi, să zic așa, nu, sunteți un pic mai critici. De ce? Pentru că vreți sinceritate, vreți adevăr și atunci această gândire rece sau percepută rece, da, această exigență vă face să fiți foarte puțin flexibil când este vorba de noi relații sau când este vorba de viața asta sentimentală în general. E adevărat că nu este
să zic așa, nu o să o țineți foarte mult timp, pentru că mie mi-apare aici un 2 de cupe. Iar 2-ul ăsta de cupe se pare că vine cu o conexiune reciprocă. Vine posibil pentru unii dintre voi, ori cu o reconciliere cu o veche conexiune, ori cu, da, aici vorbim de o vindecare, să zicem, a unei relații sau unei conexiuni, ori pur și simplu vă reveniți, așa ieșiți din această stare un pic mai rece, un pic mai dură și aveți șansa unei noi relații. Adică e posibil ca la un eveniment să faceți o impresie tare bună și să ieșiți așa în punctul de, cum să zic eu, de viziune al unei energii. Al unei energii care, cum am mai spus, are un caracter intelectual așa și e posibil să aibă o anumită vârstă, dar care poate să fie și cineva pe care nu l-ai mai cunoscut. Dacă nu vorbim de profesia asta de educație, de învățământ, poate să fie cineva străin pe care nu l-ai cunoscut până acum. Dar este cineva amabil, este cineva care știe oarecum să asculte. Și posibil lucrul ăsta să vă ajute pe voi. Mergem mai departe. Haideți să vedem și ce litere, inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa sau care vor avea oarece importanță pentru voi în această lună decembrie. Curios, avem litera Q. Haideți să vedem. Litera G, litera P, încă o dată litera P, litera J, litera U, litera B și litera C. Ca și zodii, în afară de cele pe care tocmai le-am menționat de-a lungul lecturii, avem zodii de foc. Zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, avem zodii de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară, Capricorn. Și adevărat, mai puțin ar putea să fie zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion sau zodii de aer, dar predomină, așa cum am mai spus, foc și pământ. Bun, haideți să vedem și un mesaj important pentru dragii mei din Taur în luna lui decembrie. Un mesaj important pentru dragii mei din Taur. Și avem numărul 22, care este și un număr maestru și care poate avea o anumită importanță pentru voi, dragilor. Eu aș spune că este vorba despre, se spune despre numărul 22, da? Că este maestrul constructor, da? În care există posibilitatea de a manifesta visele noastre, dorințele noastre, de a le converti în realitate. Este vorba despre puterea de a manifesta. Putem vorbi de proiecte la scară mare, putem vorbi de abilitatea pe care voi o puteți avea în această lună de a vă duce visele, dar și obiectivele la realitate. E vorba de multă strategie, de multă rezistență, puteți fi generoși, posibil, chiar și doar pentru a impresiona pe alții, dar o veți face. De asemenea, putem vorbi și de un punct al lui Ahile, da? Un punct debil pentru voi în această lună este emoția. Este cumva
ar fi indicat, cel puțin acest număr 22, vă sugerează, ca să spun așa, să evitați conflictele în această lună, mai ales cele afective. De ce? Pentru că vă pot dezechilibra emoțional. Acum, ce ne spune acest mesaj? Avem muntele care spune așa: știi că ești protejat, protejată și că vei putea face față provocărilor, dar totuși rămâi precaut. Este de fapt exact ce v-am spus, încercați să evitați în această lună conflictele astea pe bază emoțională. De ce? Pentru că există într-adevăr o stare destul de emoțională în această lună decembrie. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, la modul general pentru luna decembrie. Eu vă aștept, desigur, și la lecturile noastre săptămânale. Voi încerca de-a lungul lui decembrie să fac cât mai multe. Vreau să fac lectura de sfârșit de an, să fac lectura pentru primele 3 luni ale lui 2026, să vedem așa în mare un fel de astro-tarot și să vedem cu ce ne așteaptă 2026. Atât din punct de vedere astrologic, cât și din punct de vedere al cărților de tarot, de oracol și așa mai departe. Eu vă mulțumesc pentru prezență, nu uitați, accesați sau activați, mai bine zis, activați clopoțelul, el vă va anunța atunci când eu fac publicații noi. Mulțumesc tuturor celor care sunteți de fiecare dată aici, lângă mine, cu like-uri, cu comentarii, cu distribuiri și, în primul rând, sigur, cu faptul că v-ați abonat, da? Invit pe toți cei care încă nu au făcut-o, cu condiția, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai doriți să revedeți tot felul de lecturi și stilul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți. Până în data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, un decembrie de poveste, dragilor, un decembrie plin cu ce vă doriți voi cel mai mult. Să aveți parte de, în primul și în primul rând, de foarte multă energie pozitivă, să vă puteți bucura de această lună magică pentru toți. Până data viitoare, numai bine, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!